Ne vom juca Brookhaven. Aici suntem cu prietena noastră pe nume Sofia. Și ne vom juca cu ea Brookhaven. Stai locului. Acum o mașină. Sofia, te poți prezenta la cameră. Aici. Deci cu ea o să ne jucăm. O să iese skin-ul meu și haideți să ne luăm o casă împreună. Și să-mi scrieți cu ce videoclipuri să mă postez. Bun, ne-am luat deja acum casa. Asta pe numele lui prietena mea, pe nume Sofia. Ea alege casa care o să o facem împreună. Bun. Ne-am luat acum casa. Și Sofia, Da. vrei să ne jucăm Brookhaven? Adică să ne jucăm Davați ascunselea. Nu. Ok. Dar să vedem ce putem face până atunci. Nicolas, vrei să le arătăm secretul cu filmul? Da, acum o să ne arăte Sofia secretul cu filmul. Haideți. Sofia, îți prezint orarea să urci. Îmi pare rău, dar dacă nu se aude, nu prea se aude bine. Dacă nu auziți pe Sofia, nu prea se aude bine. Că și răguși și nu prea se aude foarte bine, nici cum vorbește ea. Deci îmi pare rău dacă nu auziți. Acum o să ne arăte ea un secret. Cum se numea secretul? Stai locului odată. Ok, hai să după. Stai cu minte. Să ne teleportăm. Mă ia și în brațe, văd. Stai. Ok. Deci nu știu că se poate să nu fie pe un server. Apartament, dar... Se poate să nu fie pe serverul ăsta secretul. Poftim? Se poate să nu fie pe serverul ăsta. Okay. Vedem dacă s-ar putea pe serverul ăsta, dar sperăm să fie secretul pe acest server. Ok, haideți după ea. Poliție. Vedem ce vrea să ne arate la secția de poliție. Mergem după ea, unde zice? Sau? Sofia? Hai, cred că... Da, uite. Uite. Unde este Sofia? Nu, îmi pare rău, dragilor, dar pe serverul ăsta nu este. Da, deci pe acest server nu este acest secret. Ne pare rău din spusele mele. Dar ce vrei să facem acum? Nu știu. Unde ești? Hai să vă arăt eu un secret pe acest joc. Hai să ne luăm o mașină și o să vă arăt. Poate că îl știți și voi, dar hai să vedem. Eu nu mașina asta. Doamne ferește, hai să o luăm și pe mașina lui Sofia. Haide să ne ducem. Mașina e puraș. Că ea e puraș. Ok, hai să ne ducem. Sofia, mai ești cu noi? Da. Deci, acum ne ducem la secretul meu, dar nu știu dacă încă mai iese. O să vă arăt după aceea, după ce îl vedeți. Bă, Sofia, dar de ce ai luat mașina, băi? Bine că râzi. Doamne ferește. Hai să vedem la concursul de examen dacă ea știe să conduce foarte bine. Dar cine se supără mai mare? Stai. Că până mare să Să facem o curbă șmecheră. Să nu uitați de like și de subscribe.
până la anul să facem 100 de abonați, cum ne dorim. Auzi, Nicolas, m-am băgat în fântână la om. Ne pare rău, da, Sofia s-a cam băgat o fântână acestui om. De data asta a picat cu totul. Bravo, Sofia! Vei lua nota 10 la condus. Bravo! Cea mai deșteaptă conducere din viața mea. Ia uite-l pe Ia uite. Așteaptă-mă, Nicola! Vezi că trebuie să-l întorc. Vezi că trebuie să-l întorc. Stai, loc. Să un pic să-l duc în spate, că... O, Doamne, câte mai vor să-ți bag cremvuștiu pe gât. Și tu? Stai, Nicolas, odată. Să-l întorc, băi! Ca să fac eu ceva foarte... Bravo! A reușit să urc. Bravo, deștept rău. Altul. Dar măcar vezi că cu autobuzul ăsta. Băi, hai să furăm mașina asta la omul ăsta. Mașina șmecheră, hai ia-o. Uite și foc ea, mașina asta. E din asta bengoasă. Stai, nu o distruge. Hai, Sofia, odată. Hai că fugă ăștia Uite, după noi. Uite, direct suntem bogații lui Brookhaven. Yeah! Cum am zis acum să nu la secretul ăla, numai că l-am uitat. Ioi, nu mai este secretul. Era ceva, cum mi se zice acum, trambulină pe care puteai sări, da. Nu se mai e acum, din păcate. Dragilor, vreau să vă arăt ceva. Eu am sărit din mașină. Uitați că vrea să ne arăte Sofia ceva. Hai să vedem ce vrei să ne arăți tu, Sofia. Știați că vă puteți urca pe chestia asta albă a Brookhaven-ului? Veniți cu mine. What? Putem să ne urcăm pe asta, Sofia? Pe bara asta albă? Da. Îmi pare rău dacă nu m-au auzit, doar că sunt un pic răgușit și un pic bolnavior. Da, să spune dacă o auziți pe Sofia. What, Sofia? Doamne ferește. Am picat. Vin după tine? Doamne ferește. Hai că mai urc o dată. Hai și arată la abonaților ce fain se vede de aici. No, hai să vedem ce priveliște vrea să ne arate Sofia de aici. Mamă, zici că suntem la Constanța, la Mamaia. Nu ți zici? E foarte priveliște, asta nu mint. Tu te tot plângi că oamenii bine când nu-mi place. Da, oamenii ăștia la știri că suntem iubiți. Da, zile să nu creadă că suntem iubiți. Deci nu credeți că noi suntem iubiți, că nu prea suntem. Dacă mă întrebați pe mine. Nici pic. Bravo! Oricum trebuia să pic, hai deodată să furăm mașina. Deci la mașina aia bengoasă. Unde? Hai la mașina aia bengoasă. Da. Și să-mi spuneți cu ce jocuri să mai postez. O lăsăm pe Sofia la concursul ăsta de examenul ăsta de conducere. O blocat-o, Nicolas, o blocat-o. Eu o s-au blocat mașina. Poate că am apăsat eu. Poate că am apăsat eu numai eu să o conduc. Deci, cum iese aici foc, zici că o luăm mașina asta foc, băi. Nicolas. Da, Sofia? Sunt foarte frumos și vreau să le arătăm abonaților. Pentru că... Hai să vedem ce vrea să ne arate Sofia. Ce vrea să ne arăți? Nicolas, câte minute mai avem? Suntem la minutul 9. Bun. Mai avem 5 minute, dragilor, dar vă putem arăta puțin dintr-un hobby. Nicolas, ieși după joc și apoi dă join pe mine.
Vrea să ne arate Sofia un obi. Hai să vedem ce obi vrei să ne arate Sofie. Bine. Nu prea crezi că e obi, dar nu știu ce să vă spun, dragii. Lor. Dar Sofia unde a dispărut? Am ieșit după joc. Dragilor, cam asta a fost cu jocul nostru, cu ce ne-am jucat astăzi. Dă join pe mine. Poftim, Sofia, că m-ai întrerupt. Dă join pe mine. Ce? Dragi spectatori, vom mai posta data viitoare. De data asta ne-am jucat Brookhaven și să mai scrieți cu ce alte jocuri să ne mai jucăm. Și să-mi scrieți în comentarii și să nu uitați de abonare și de like. Apoi eu am fost Nicolas și Sofia. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!